Salut și bine v-am găsit la un nou episod din Ice the Horror Game. Astăzi o să fie mai special, facem pe casual, o să fie mai ușor decât de obicei, doar 15 saci. E șmecher că aici luminează pe casual, așa că o să fie scurt episodul, nu o să fie lung deloc, 5-6 minute poate. Dacă nu mă omoară, desigur. Adică, da. Mi s-a mai întâmplat. Da, normal. Așa, nu e cheia, din păcate. Dar cred că mai trebuie să merg și jos. Cred că merg doar sus. Sau merg doar jos, habar n-am. Mă gândesc. 5. Da, 12 să nu 15. Atunci chiar că nu mai merg sus sau jos, habar n-am, nu știu unde să merg. Da, nu e bine să o iei așa, mergi pe sub scară, că nu e bine, dar nu știu. Șapte din 12. Am hotărât să merg sus. Nu e la fel de creepy cum e jos, adică acolo și vine instant acolo. Aici poți să te ascunzi, poți să faci ce vrei. Uitați, poți vorba și pe cartonele astea dacă vreți. Dar acest episod v-am spus că o să fie scurt. Așa că deja am câți am? Eu nu știu. Niciodată nu am fost la curent așa să mă uit să văd câți am. Uitați că acum aflu. 9 din 12 și gata, am cam terminat. Da, la fix. Acum să văd cum mă întorc jos. Și nu am niciun ochi. Da, nu mai stau să sigur găsesc pe aici, dar lăsați. Și dacă mai vreți și alte joculețe horror, lăsați un like și arătați în comentarii ce joc vreți. Oricare. Și joculețe indie chiar. Am terminat și pe casual, am terminat acum chiar pe toate. Pot să mai fac și pe hard și pe normal, dar pe casual nu cred că mai fac. În fine, asta a fost pentru astăzi, la revedere, vă salut!